Hola, buenas. Ziua Internațională a Poeziei de 2021 de Felicia Fuster. Traducción Juana Balacriu Matei. Nu mă despuiați. În romană traduc. Înainte să mă paralizeze marele compas cu geometria morții, nu mă despuiați. Nu mă despuiați de timp, nici de cuvintele pe care, chiar reci gheață, eu le făceam calde. Știu cântecul meu azi. Nu o să ajungă nici la orbitele joase și lumea să mă apese. Nu contează. Lăsați-mi furnicarul din acest cap plin de sărbătoare și aripile podurilor. Lăsați-mă albă, var stins, aprins, un fleac, nimic, în picioarele goale. Știu să umblu desculțe, chiar mai mult și mai știu, doar ce șterge are importanță. Gracias por escucharme.